vezi că e bună ăsta? Eolea, că nu-i vin! Pune-l pe masă, în casă. Las că nu te Dar prind, corpul nu-i știu da? Iar nu mai Și vine. tu ce-l săruta. Corpul nu se arunca. Iată cât o adriniche. Apoi cât o turturiche. Păi ce nu se mai văzut nimice. La ureche turinele. Pentru ce nu se merge. Roată, băi! Parcă mai e un copil. Trageți roată-mă, mi flăcăi, trageți roată cu bulătine și de coarne ține-l Moș Novac, vesti tu ce-i vesti cu plugării. Și cum tot durat deodată la fereastra înghețată a zărit doi de fată. Aoleu, cum a știut, ochii fetei se sărut. Că-mi văzut ceva mai bine. Ce zări, sărac de mine, că nu-i fată, nici nevastă, ci sta măța la fereastră. Sta măța și se mira cum mă îndrăgosteam de ea. La urechii 3 bidoane și un castonii macaroane. Mai deam noi bărbate, măi. Stau așa deodată la fereastra înghețată. Mai bine, mai dă o gură. Vezi că piu cu urechi rumănă până la urechi. Și un cârnați fripte. Pune-te ăsta, mândă. Mi s-a pus un nod în gând și după să mai întorc. Vă rog că s-a fost. Trageți broasta și strigați! Sus poporul muncitor! Ce gândește pe omor, el nu-i vină la montor! Cu ce ți-i servim? Olea cu tiberi, Nana. Dă-ți pun olea cu tiberi aici. La mulți ani cu sănătate. Colecuțe, colecuțe. Auzi cum stă rachiul. Iute-le, iute-le! Fericire la mulți ani. Olea, olea. La mulți ani să Adă boxa mai aproape. Bă, dă-i lui! Dar știi, m-ați ca scolete. Hai, Nana, că n-ai avut nici într-un an atâta. Lasă la mulți ani, Nana. Lasă că și-am ar 2-3 vorbe acum. Ia uite-le! Are și el pe-a lui. La câți mari împărătești, de boieri și de negrești, zace cuia la închisoare, de 3 ani lipsit de soare, moș Novac în curtea mea, un domnul să creștea și creștea de mititel. Corba trăia nițel, aleme cordobiu, nu mai fac de tot de fiu. Nu știi calea pe sub soare, până la gruia la închisoare. Știu, stăpâne știu, am și eu de dorului, corpul pricepând-i gândul, a zburat în nor ca vântul, 7 țări a colindat, dar de gruia tot nădat, se opta țară, are presămuiară și pasă poposi. Dar de gruia nu se Ai mulți zăric, nu mai știi chiar. De la cât de mergi nu dormi pe mână. Ia-ți loc, mă, pe coare. Vezi berea. Ușor de la închisoare, fuga la fereastră sare și grăiește. Și grăiește, mă. Și grește! Ia țarmele și tu și pădure mi te duc. În pădure mult cu urcă. Dă-te măturcă! Toate chinele, curmă-i doamne zilele, de sub pepte subtilic, scoase butucan păinic, face un vânt, o vârtătură, i-a rănit ochii fără. Și mi leagă de fugar, îndorrat ca punogar, și se pune părinte și are grijasa chiotii, inimosul moșlovat, iar l-aude din cetate. Și grăiește gruie, tată, iar ne vede neminată. Încet, nu plângi, o ură, Da, ulege cu făcăi, încă o luată, măi, făcăi! Nu-i armele și suriță la bușa, și în pădure mi s-a dus. În pădure mult cu urcă. Dă-te mata la turcă. Bună ziua, turcă-intean.
dătea ziua de azi. Și să vină Dumnezeu. Cum te-ai prins pe